Gata! Nu mai spui! Nu mai trebuie, nu mai poți mai să spui! Nu mai trebuie! Gata, e legat acolo! Da, e legat, da! Să învârtă pe balonul ăsta! Lasă stai un pic, lasă stai! Ia-le, bă, copac, bre! Auzi, unii trebuie să te spune, cine a spus? Ia patent de ăsta, bă! Ia-le, bă, ia aici! Ce vrei? Patent! Patent! Da, rugănițele. Du-te la copac, să fugi jos! Gândesc că mă, vezi? Hai! Stai acolo rapid, asta-l bat că nu dai acolo! Nu! E rezervă. Nu, e trisală! Trisală mare! Nu e trisală, e trisală mare! Vezi ceva? Ăsta e pus între ăsta, pune între ăsta. Dacă dau drumul ăsta, pleacă la drumul la mare. Nu pleacă, dar ne aștept să plece la mare acum. Nu, nu, nu. La ce vine? Faci ăsta aici? Dar nu trebuie să te faci, stai de ce vrei să faci? Nu te faci, uite Aurel, Aurel. Îți mai dă acces dacă îți mai trebuie. Nu, Aurel! Hai, repede! Băi! Hei! Stați acolo! Mergeți de acolo! Unde, Dani? Hai, repede, hai! Ia-mi apă aici! Ia copiii de acolo, copiii să fugă partea aia! Hei! Băi, nu-i bine! Hai, Răzvani! Facem o prostie de luni. De acolo, tot să tu trebuie să plece și cu motociclete. Plecați, bă, de acolo! Tăiați-o de acolo, fugiți! Hai cu apa! Dă-mă două cataroaie să fugă! Hai, dă-i drumul! Ha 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 ha! E țara lor! Ade apa, ade apa! Așa, așa. Așa se merge pe fața. Așa. Bă, sigur e apă acolo? Că e cam galben. Auzi, nu, partea mea, partea mea, copac acolo. Așa, așa. Hai, drumul. Hai, cură. Auzi, Doamne ferește, Nu, pe copac, în partea asta. Nu se vedere până lângă el. Lasă tu la în partea asta, așa, ușurel. Ce drept lasă tu? Așa e bine, lasă-o la acum, drept. Drept, acum, drept. Așa. Așa. Drept, să n-agheță fața. Ia iubea groapa! Vai! Vine-i! Mai fuge trogul. Mai ai pe trogul! Vai, ia cu vă spun eu! De unde mă duc cu ăla? Bine, așa cum e!
E mai trebuie bidon de apă. E râul, Cole. Atunci, băi, ne mai trebuie bidon de apă. Am bidon lungit la mine. Dai drumul, dai drumul. La el până pe cardan. Trebuie să nu pare ca doar. Asta nu-i bine gândită. Ai și frână pe ăla. La scapărit poți să pui frână și are și mai din ăla. Nu mai ușor, nu mai o să mă spune că nu e figurat. Manare. Dar nu ține frână de nou, să ține de ritmă. Lasă bine, uite. Dacă nu mă bine, nu. Eu vreau că de acolo, dar acum să vine aici să fac. Dar trebuie iară să-ți tragă, cum mă trag? Este, ajunge capul, dai drumul că ajunge. Tu lasă, dai,